Salutare lumea, eu sunt David și bine v-am găsit la un episod din seria noastră de Clash Royale. Așa. Și astăzi vreau să vă urez la fiecare dintre voi Crăciun fericit, să vă petreceți sărbătorile cum știți mai bine, adică Crăciunul a fost ieri, dar nu că. Și da, astăzi avem ceva, ieri a fost ceva foarte special. A fost Electro Wizard Challenge, chiar că sunt sigur că aproape toți din ei au Clash Royale. Și Electro Wizard, oameni buni, level 4. Hai să vedem. Adică eu am jucat cu el, este super șmecher. Se merită să dai bani ca să-l primești. Și acum muzica este mai tare, sper să mă aud și eu. Că mi-a pasă. Uite, așa de sus. Sunt super OP Elite Berberii, i-am făcut prea OP. Așa. Bun. Mort. Stai așa. Privit Electro Wizard aici în acțiune. Și am revenit. Cam așa arată Electro Wizard. Și vreau să văd cum atacă. Buș, buș. Deci după cum vedeți, are... așa. Deci după cum vedeți, el trage cu fulgere așa din mână și numerește și tower și cannon. Deci este super OP. Abia aștept să îl am la shot, da. E măcar bonus nu. Și are de 4, vă dați seama. Păi de capul ăsta. Bun. Numai că are foarte puțină viață. Asta este foarte nașa. Eu cred că știu cine va câștiga. Eram sigur că va câștiga. Și cam așa este. Ok, m-am făcut și un vreau să fac astăzi, este un episod foarte special, pentru că a fost Crăciunul. Am luat clone, după cum vedeți, și încă ceva. Sparky, oameni buni, avem Sparky. L-am cumpărat de la Shopfix de ziua mea, de marți, pe 20 decembrie l-am luat. Deci de ăsta este super OP, este la un vot, este al unui vot de meu. Nu cred că mai folosește de cu asta, eram sigur că o să va folosește. Da. Astăzi am vrut să văd ce s-a băgat nou, am vrut să vă spun la fiecare dintre voi sărbători fericite și vă dați seama că nici măcar încă n-a apărut Electro Wizard. Deci el au. Deci, what the freak bug. Și avem Jungle Arena ca să țin 18 zile. O să fie super fain, abia aștept. Dar astăzi vreau să testăm clone-ul în loc de să vedeți. Și Sparky-ul în loc de Witch. Fac așa. Și începem. Poate. O să fac acum o chestie nebună să vedeți.
Atenție. Uitați cât de repede distrug un tower. Și s-a dus acel tower. Numai că faza cea mai nașpa este că dintr-o lovitură sunt morți. Toate clonele sunt moarte. O, da. Vă gândiți la ce mă gândesc și eu? Așa. Ho, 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 ne saxie, ho, ho. Ne ziua cum să dăm double spark eu, mai de cap, nu se fie să vă pe. Nope. Încă nu. Double J. Mă, da. Cum a fost asta? Oh, și, miau. Hai, Sparky! Bum! Deci este super OP. Bum! Sper să mă ușor. Și nu uitați să apăsați acel buton de like dacă vă place seria noastră de Clash Royale. Hai să strângem maxim 5 like-uri. Dacă se vor strânge instant, voi posta următorul episod chiar mâine, la prima oră, la 7. Și da. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like și noi, ca sigur, ne auzim data viitoare. Nu uitați, sărbători fericite, să vă petreceți sărbătorile cât mai bine știți voi, alături de cei dragi. Eu am fost David, v-am lăsat. Pa, pa.